Sincepe a lovi, o volpe a me josied trânti, și fugind departe, îl lasă în pădure, el vine acasă și nimic nu spune. S-a luptat unde este el, unde prin pădure rătăcește abel, plângând Eva întreabă durerea tă greu, Cain, nu l-ai văzut pe fratele tău. Știe totul, dar ține ascuns. Se gândește în sine, caută răspuns. E cuprins de frică pentru ce-a făcut. Căci asemeni lucru nu s-a dragostea de mamă o frământă greu. Îl voi găsi oare pe copilul meu? Cain nu răspunde, nici Abel nu știe. Mama ta vezi plânge, așteptându-te. Plânge, Eva, plânge, cu amar suspin. Unde aș putea merge ca să-l pot găsi? Pe fața ei lacrimi îi curgea brânz. De ce nu vine, deși e târziu? Unde să-l găsească, se întreabă ea. Poate e durerea, începe apoi să strige într-un alergând. Simte chiar inima în pieptul ei bătând. Abel, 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 strigă tot mereu. De ce nu răspunzi tu, copilașul meu? Zorile revarsă raza pe pământ. A trecut și noaptea și tu nu mai vii. Abel, mai răsună glasul ei de mamă. Ajuns departe, Eva alergând.
frumos. Unde-ai ști cât de mult eu te-am căutat? Prin toată pădurea cât am alergat, m-am lovit într-una în pietre alergând. Și tu stai aici liniștit și blând. Pune mâna-n pe fața lui pălidă și vorbește încet cu vocea ei cea blândă. Abel, hai acasă, scoală, nu mai sta, tu dormi și acasă ne va aștepta. Când se uită în cer, îl vede ca pe un miel și un lac de sânge vede lângă el. Soarele lucește peste acestea toate. Ar mai spune ceva, dar nu se mai poate. Chiar tăcerea lui înseamnă un răspuns. Simte acum tot ce îngerul i-a spus. Aceasta este moartea, moartea strigă ea. Gândurile negre începe iarăși a nutri. Jelește în lacrimi primul dintre fii. Fața-i luminează cea din tâi ce plânge este mama lui. Moartea nemiloasă fiul mi-a răpit. Ah, dar la aceasta nici nu m-am gândit. Plânde azi părinții mamele la rând, plânge de durere.